Cumperi prima ta motocicletă SH, haide să-ți arăt ce trebuie să faci ca să nu ții țeapă. Prima impresie contează. Motocicleta trebuie să fie dreaptă și curată. Zgrieturile sunt normale, dar dacă pare că a fost făcută din două, las-o. Actele. Trebuie să primești cartea, talonul și fiscalul de la primărie. Verifică dacă toate datele corespund pe fiecare document. Important e ca seria de șasiu din acte să fie aceeași cu seria de pe motor. Kitul de lanț. Atât lanțul cât și pinioanele, cel de forță și cel spate, trebuie să fie curate, unse și bine întinse. Dacă sunt ruginite sau neîngrijite, este un semn clar că motorul nu a fost întreținut corect. Anvelopele. Acestea trebuie să fie la dimensiunile din carte, să aibă carne, adică un profil vizibil, și să fie moi la apăsare, nu tari ca plasticul. Caută indicatorul de uzură de pe anvelopă și codul DOT. Anvelopele nu trebuie să fie mai vechi de 5 ani. Frânele. Verifică etrierii să nu curgă lichid din ele. Discurile trebuie să fie groase, drepte, să nu aveți grieturi adânci sau valuri, iar plăcuțele să nu fie prea subțiri. Furca față. Apasă tare în ghidon. Furca trebuie să revină lin. Dacă are tendința să țopăie sau curge ulei, înseamnă că are nevoie de o servisare. Motorul. Pornește-l la rece. Acesta trebuie să pornească la prima cheie. Dacă motorul pornește greu, scoate fum, are bătăi ciudate sau nu stă la relanti, ceva e în neregulă. În principiu, motorul trebuie să meargă rotund, exact ca la o mașină. Ambreiajul. În mers, undeva la 40 la oră, în treapta a 4-a sau a 5-a de viteză, accelerează brusc motocicleta și ține-o acolo. Dacă motocicleta crește în ture, dar viteza rămâne constantă, înseamnă că ambreiajul patinează și că trebuie schimbat. Cutia de viteză. Testează toate treptele dus-întors. Dacă sare din viteză, se blochează sau lipsește vreo treaptă, e nasol. Nu poți scoate pe liber? Poate nu ești obișnuit cu asta. Cere proprietarului să-ți arate de câteva ori și vezi cum se comportă motocicleta. O motocicletă SH nu o să fie niciodată perfectă. O să găsești defecte și o să bagi bani. Asta să-ți fie clar. Ce ți-am spus eu, sper să te ajute să eviți niște probleme costisitoare și de lungă durată. Pace!